Salutare la nume și bine v-am găsit la un nou videoclip. Uitați, mea nu vrea, adică sora mea nu vreau să filmez ăsta, că ea vrea numai jocuri de fete. Dar noi o să filmăm în ultimii. Bine. What? Cine este? Sunt în clanul rom. Ăștia. Uitați, sunt în clanul României. România. Sunt români. Pe locul 7 avem Oar. Și uitați cu cine trebuie să mă bat eu. Cu bestia asta. Deci dacă eu îl bat pe ăsta, sunt zeu la jocul ăsta. Dar nu-l bat. Sigur nu-l bat. Care air defense-ul și chiar dacă atacă dragonul. Nu vede air defense. Nu timi. Și vedem ce facem. Spune că... Ce să spunem? Cum îi cheamă? Ah, da, bune. Hai să vă arăt și trupele. Primul este Barbarul, care eu l-am level 3. A doua este Arcașul, am level 3. Ce știm? A treia este Gigantul, care l-am level 13. A doilea este Goblinul, care l-am level 2. Scheletul cu bombe, care l-am level 2. Balonul level 2 și Wizul level 2. Am trupe cam preferele. Puțin. Și apoi mai e Healer, că nu l-am. Dragon și P.K. Ăstea sunt toți. Hai să vă arăt clasamentul lumii. O fetiță ultimă. Dar nu și o fetiță. E mea, adică sora mea e nebunită după jocul ăsta, după o fetiță în ultimii. Ea vrea fetiță nebunit după băieți. Vedeți, locul întâi, eu sunt cu Battle Blim. Și eu n-am nimic, să mă joc. Aolo, plânge. Vrei și tu să te joci? Acum începe. Uitați, am prietenii, aici e prezentarea al jocului. Hai, mea nu mai plânge. Cleopatra, spune-mi te rog că Cleopatra mai în tot. Eu țin cu Cleopatra, că e românca noastră. Aolo, plânge sora mea. Hai, Timi, să te joci și tu. Joc de fete. Hai că jucăm după ce filmez eu. Doamne. Ia mă, dacă tot plânge. Bag goblin de 3. Dacă tot plânge sora mea, îmi fac trupea de toate. Trupele mele. Ce atac-o? Uitați. Ia spune scuze că după ce terminăm. Păi spune scuze. Uitați, vă invit în clanul nostru. Dar vedeți cât e greu. Intrați activi. Suntem foarte mulți moaruri, nu stop, avem oar. Abia am făcut asta, cred că avem o să se iei 2 baloane. Bun. Deci ureați-mi basta. Că nu-l bate pe bestia asta. Ăsta e doar tutorial. Pipera. Deci spune-le să lasă un like
Facebook și Spune-le să lasă un like, Tim. interesant. Spune Tim să lasă un like. Lasă un like pe jos. Și să-l iau eu, cam atâta cu acest episod. Baftă și pasta, știi, baftă. Nana. Nana.